Se spune că un cuvânt rostit este ca o săgeată aruncată. Odată eliberată, nu mai poate fi retrasă. Dar ce te faci când săgeata a fost aruncată chiar de tine sau când acele cuvinte sunt aruncate din exterior, ajungând să-ți rănească profund încrederea și stima de sine? Bună, sunt Ralucana Max, mental trainer și practic al teoriei polivagale. În reprogramarea conștientului și a subconștientului, de care sunt fascinată și care este o parte esențială în antrenamentul mental, aproape oricine a auzit de importanța cuvintelor. Dar ce înseamnă de fapt acest lucru? Mai ales în practică. De multe ori vorbim despre vindecare, despre putere, despre a fi bine noi cu noi, despre diferite practici și poate uneori neglijăm absoluta putere a cuvântului. Și nu mă refer doar la ceea ce spunem, ci mai ales la ceea ce auzim și la ce absorbim. Cel mai important, de asemenea, la ceea ce ne spunem nouă înșine. Și astăzi vă invit la o călătorie profundă, inspirată de un om care a găsit sensul în cel mai cumplit loc imaginabil, sensul vieții prin cuvinte. Este vorba de psihiatrul și supraviețuitorul Holocaustului, Victor Frankl, și teoria sa revoluționară și anume logoterapie. Vom vedea cum teoria lui Victor Frankl ne oferă un cadru de neclintit pentru a aborda cele mai mari provocări ale noastre, de la șoaptele dureroase ale criticului nostru interior până la zgomotul asurzitor al hate-ului online și la impactul cuvintelor toxice asupra copiilor. Vom descoperi cum să transformăm rana dată prin cuvinte, cum o putem transforma în bine și cum ne recâștigăm puterea personală. Să începem cu povestea care a schimbat psihologia, și anume Victor Frankl nu a teoretizat dintr-un panat, dintr-un castel. El și-a dezvoltat teoria, și anume logoterapia, în lagărele de concentrare naziste. Omul în căutarea sensului vieții nu este doar o carte, tocmai. Am putea spune că este un testament al rezilienței umane. Ce ne oferă mai concret logoterapia? Logoterapia ne oferă un cadru prin care putem transforma suferința, de cele mai multe ori inevitabilă, în împlinire și sens. Dacă psihanaliza lui Freud se concentra pe voința de plăcere, iar psihologia lui Adler pe voința de putere, Victor Frankl a descoperit că forța motrice primară a omului este voința lui de sens. Și sunt 3 principii esențiale. 1, tocmai voința de sens. Nu suntem conduși doar de instincte, ci de o nevoie profundă, născută de a găsi un scop și un sens în viața noastră. 2, libertatea voinței, și anume Frankl ne-a lăsat moștenire un adevăr dureros, dar eliberator. Între stimul și răspuns există un anumit spațiu. În acel spațiu stă puterea noastră de a alege răspunsul. Chiar și în condițiile inumane ale lagărului de concentrare, el a observat că ultimul bastion al libertății umane este atitudinea pe care o alegem față de o anumită situație. Nu poți controla ce ți se întâmplă, dar poți controla cum răspunzi la ceea ce ți se întâmplă. Și 3, este tocmai sensul vieții. Sensul nu este ceva ce inventăm, ci ceva ce descoperim. El poate fi găsit prin creare, experiență sau atitudinea tocmai pe care o alegem față de o soartă. Logoterapia ne învață că sensul este antidotul suferinței. Odată ce acceptăm provocările, le putem transcede, adică le putem transforma, le putem da un anume de ce și astfel putem și suporta acel cum. Acum te rog să te gândești, poate în cazul tău, dacă Frankl a găsit sens în lagărul de concentrare, este posibil ca și tu, astăzi, femeie puternică, poate care te uiți acum la acest video, în realitatea provocărilor tale cotidiene, să găsești sensul tău? Care ar fi acel sens în cazul tău? Dacă lucrezi cu aceste răspunsuri, poți accesa puterea cuvântului și puterea ta interioară. Dar, desigur, apare întrebarea cum să găsim acest sens dacă avem constant un dușman chiar în capul nostru și mă refer, bineînțeles, la criticul interior. Pentru multe dintre noi, această voce interioară este cel mai mare tiran care ne șoptește în cele mai grele momente. Nu ești suficient de bună, nu meriți asta, o să eșuezi, ca de obicei. Criticul interior nu este decât o colecție de cuvinte. Aș vrea să conștientizez acest lucru. O colecție de mesaje, de etichete, poate, pe care le-am auzit de-a lungul vieții.
și care s-au transformat în convingeri. Ele sunt, în esență, acele cuvinte rostite, auzite și pe care noi le-am absorbit. Aș vrea să-ți prezint propunerea mea de integrare a antrenamentului mental și a logoterapiei și ce poți face în astfel de momente. Unul este detașarea de voce, este libertatea voinței. Ca mental trainer te invit să practici detașare. Și Viktor Frankl ne învață, tu nu ești gândurile tale. Când vocea ta începe să te critique, nu te identifica cu ea. Poți spune aceste propoziții reformulate, de fapt ceea ce auzi. Am un gând care spune că nu sunt bună, în loc de eu nu sunt bună. Fă un pas în spate și observă eticheta ca pe un sunet trecător. E minunat să fii o bună observatoare a cuvintelor auzite chiar de tine din interior. 2. Poți schimba dialogul. Voința de sens, Frankl ne cere să ne întrebăm care este sensul pe care aleg să-l dau acestei situații. În loc de am greșit, sunt un eșec, poți alege am acționat cum am știut mai bine. Această greșeală este o lecție și ea mă apropie de versiunea mea mai înțeleaptă. Pot învăța din asta. 3. Puterea autocompasiunii. Și este puterea crucială, este cel mai important lucru. Ceea ce credem despre noi înșine se reflectă direct în modul în care vorbim și copiilor noștri. Este cu atât mai greu să fii o mamă blândă și poate îngăduitoare dacă tu nu ai mai întâi pentru tine însăți indulgența, blândețea și acele cuvinte de bine. Critica pe care ne aplicăm nouă devine șablonul prin care operăm și cu ceilalți. De aceea, recomandarea mea și dorința mea pentru tine este să fii blândă mai întâi tu cu tine. Doar așa poți emana acel sens al acceptării și al valorii și către cei mici în cazul în care ai sau vei avea copii. Dar acest lucru este valabil și cu ceilalți din jurul nostru, nu doar cu copiii noștri. Revenind însă la copii, deoarece pentru mine, ca mamă a 3 fete, 2 dintre ele fiind deja în perioada provocatoare, aș spune, a adolescenței, această temă este super importantă, poate e și cazul tău, și vreau să-ți reamintești de rănile date prin cuvinte. Cu siguranță ai avut și tu parte de ele, cu toții am avut. Cuvinte pe care le rostim în preajma copiilor noștri au un impact formativ, mult mai puternic decât realizăm. Și anume etichetele, criticele, comparațiile, nu știu, poate ești neîndemânatică sau de ce tu nu poți fi ca altcineva, ca colega ta. Toate acestea nu sunt doar simple corecții. Ele se inserează în subconștientul copilului și devin bazele stimei de sine. Un cuvânt negativ rostit de o figură de autoritate, în acest caz cum suntem noi mamele pentru copii, este mult mai greu de anulat mai târziu în viață. Așadar, tocmai ca mame avem o responsabilitate extraordinară să fim primele care le dăm copiilor cuvinte vii și care le spunem ești valoroasă, ești valoros, ești capabilă, te iubesc necondiționat, valoarea ta adevărată nu e dovedită nici prin notele de la școală, nici printr-o diplomă obținută, nici o coroniță nu va face să te iubesc mai mult sau mai puțin și ești cel mai minunat sau cea mai minunată fiindcă ești, fiindcă existi și poate chiar auzind aceste cuvinte, aceste lucruri, ți este și ție greu să te gândești că ți le spune ție personal, poate nu așa vorbim de multe ori cu copiii noștri, însă cu siguranță așa crezi despre copilul tău. Dar ce-ar fi să le și comunicăm, adică ce dovezi are el, ce aude de obicei, mai ales în momentele importante pentru el. De aceea și comunicarea este atât de importantă. Aceste teme au fost dintotdeauna importante, dar acum în realitatea provocărilor lumii online, cred că își multiplică importanța, pentru că e vorba de protejarea sistemului nervos al copiilor noștri și în aceste vremuri este extrem de provocator să consolidăm stima de sine și încrederea în sine în lumea online. Suntem asaltați de o creștere alarmantă a cazurilor de probleme emoționale și, din păcate, de rate tot mai crescute ale sinuciderilor la vârste tot mai scăzute. Și observând aceste cifre în ultimii ani, dacă aș avea un cuvânt de spus în această lume sau o putere magică, aș interzice, cred, anumite canale de media și platforme copiilor până la o anumită vârstă,
Și asta nu înseamnă să-i ținem sub cloș, înseamnă să protejăm tocmai sistemul lor nervos, care pur și simplu nu poate face față la anumite provocări, la acest flux constant de informații, la hate-ul și tocmai la aceste cuvinte care rănesc, mai ales în online, atunci când sunt spuse fără prea multă conștiință sau fără să stea cineva să se gândească cu adevărat la ce rană poate provoca. Dar revenind la logoterapie, chiar și conform acesteia, se știe că dacă un copil nu reușește să găsească un sens în suferința sa sau presiunea sa, această suferință îl va copleși. Și rolul nostru este să-i ghidăm să găsească acel sens. Ok, dar ideea e să găsim resurse și soluții la provocările cu care ne confruntăm. Mm, Cu toții știm cât rău putem face cu un cuvânt, dar vreau să privim și cealaltă parte a monedei, și anume la cât bine putem face. Cuvântul rostit sau gândit activează anumite căi neuronale. Când un cuvânt negativ se repetă, așa cum am spus până acum, el creează o convingere, o autodeterminare negativă. Acest lucru se mai numește și mecanismul de profeție autoîmplinită, adică ceea ce crezi și acele cuvinte pe care le rostești apoi în baza gândurilor se materializează. Ca exemplu a puterii cuvântului, rostit, scris, vreau să-ți povestesc de o întâmplare care în psihologia succesului circulă ca fiind adevărată. Era vorba despre un tânăr student excepțional de inteligent care intrase la o facultate de prestigiu, să spunem că e vorba de Harvard, nu știu exact, și acesta, când a văzut pe foaia de admitere nota de intrare, a crezut că era extrem de mică, și anume 99. A considerat puncte. El a interpretat-o greșit, crezând că abia intrase, că era la coada listei, și nu a realizat că acea notă reprezenta de fapt un procentaj, deci era vorba de 99%. Din momentul în care a început facultatea și a spus sunt slab, am intrat la limită, trebuie să mă străduiesc enorm doar ca să țin pasul cu ceilalți, dar oricum nu prea are rost, pur și simplu voi fi printre ultimii. Iar notele lui, bineînțeles, au început să scadă față de notele din anii anteriori. Clar, el acționa sub eticheta de student mediocru, chiar slab. Și după primul semestru, vorbind cu directorul acesta îngrijorat și nedumerit chiar de notele mici ale examenelor ale studentului, printre altele, studentul și-a exprimat frustrarea și a menționat, e clar, nota mică cu care intrase, nu se puteau aștepta la mai mult. Și profesorul tocmai a explicat, a râs, că 99 era tocmai procentul și, de fapt, el era unul dintre cei mai buni studenți care intraseră la acea facultate. Impactul a fost imediat, de îndată ce s-a schimbat acea etichetă, acel cuvânt, s-a schimbat și gândul, convingerea și, în consecință, și atitudinea, adică simțindu-se demn de succes, a revenit la potențialul său inițial, iar notele lui au urcat rapid din nou la excelență, așa cum erau înainte. Și această poveste este în logoterapie, am putea spune practica sau logoterapia în acțiune. Este despre sensul pe care îl atribuim unui cuvânt, acele etichete. Deci mai mult decât eticheta care ți s-a fost impusă de alții sau poate de tine însăți. Și cum funcționează în cazul femeilor moderne? Viktor Frankl ne dă această rețetă pentru împuternicire, pentru toată lumea, de fapt, nu numai pentru femei. Unul este cel mai important, să-ți alegi sensul, mai ales în suferință. Fiecare critică, fiecare dezamăgire din interior, exterior, poate fi reformulată. Și aceasta este atitudinea logoterapeutică, să te întrebi ce pot învăța din asta, pot folosi experiența mea pentru a ajuta pe alții și dacă nu văd acum sensul, poate îl voi descoperi în curând. 2 este redescoperirea libertății voinței. Pune stop criticii interioare, în primul rând, alege cuvinte care te înalță, care te definesc, te împuternicesc și filtrează-ți vocea externă, adică fii onestă și fii fermă cu ceea ce asculți și ceea ce urmărești, pe cine asculți de fapt, chiar și ce muzică asculți, ce podcasturi. Timpul și atenția ta sunt cele mai prețioase resurse. Investește-le în voci care îți alimentează sensul și nu care îl sabotează. Mai ales pentru tine ca femeie, puterea nu stă în a fi perfectă. Puterea stă în a recunoaște că tu ești cea care alege atitudinea și cuvântul tău interior, cuvântul rostit,
pe care îl lași să intre, sunt toate instrumentele pentru a-ți construi viața bazată pe sens și nu pe haos, pe putere, pe curaj, și nu pe frică. Victor Frankl spunea: "A fi om înseamnă a fi orientat către ceva sau dedicat cuiva, unei cauze sau unei persoane de iubit." Care este cauza ta? Pe cine iubești, inclusiv dacă tu te iubești pe tine însăți? Și acesta poate fi sensul vieții noastre, să iubim, și e important să-l formulăm. Sper că această perspectivă asupra logoterapiei, să-ți aducă aminte de puterea cuvintelor, pentru că forța nu stă în a te lupta cu critica, ci a alege un sens mai înalt pentru a-ți trăi viața și cuvintele le formulăm ca urmare a gândurilor pe care le avem, de aceea o viață trăită și ghidată de sens, cum spune Viktor Frankl, este o călătorie mai conștientă și necesită instrumente clare. De aceea, dacă simți că vrei să ai mai multe resurse în antrenarea corectă a minții și a mindset-ului de succes, dacă vrei să-ți explorezi în profunzime vocea interioară sau convingerile limitative, să-ți definești un nou sens care să te împuternicească, am pregătit ceva special pentru tine. Vei găsi în descriere informații despre e-book-ul de autocunoaștere și descoperirea potențialului feminin, se numește Călătoria femeilor de succes, împreună cu toate materialele și exercițiile aferente. Sunt 4 workbook-uri aferente. Uh, și acesta poate fi un ghid pas cu pas pentru a-ți deconstrui acel critic interior, a face din el un aliat, de fapt, și a-ți regăsi potențialul autentic, a-ți alinia viața la adevăratul tău sens. Și dacă simți că ai nevoie și de suport individual, poate pentru a reprograma limbajul criticului interior, dacă simți că te autosabotezi continuu, te invit să programezi o sesiune de antrenament mental personalizat. Linkul pentru întâlnirea de introducere îl găsești de asemenea în descriere. Prima sesiune, în momentul înregistrării, cel puțin acum, este încă gratuită. Depinde, bineînțeles, de data vizionării acestui video de către tine, dar în momentul înregistrării, acum este întâlnirea de autocunoaștere reciprocă, de fapt. Ne vedem data viitoare cu o nouă temă care sper să te inspire. Dacă ți-a plăcut acest video, îți voi fi recunoscătoare pentru un like și te invit să te abonezi la canalul Mind Life Design, bineînțeles dacă îți face plăcere. Nu uita să activezi clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videouri. Eu sunt aici să te susțin în călătoria ta spre o viață împlinită, o viață cu sens. Până data viitoare, ai curajul să strălucești. Eu sunt Raluca Ana, mental trainer și cea mai mare fan a potențialului feminin, a potențialului tău. Pe curând!